Salutare fraților, bine v-am regăsit la o serie de și Brawler Real. Că aici vreau să jucăm puțin niște noi, da? Hai să vedem cine jucăm pe Brawler. Să jucăm niște clan. Hai că e bine. Început bine. E bine. Am dat și noi un gol. Foarte bun, are viteză. Dacă numai de bravo. În fine, hai să jucăm. Calm. De bun. Gata. Să terminăm și minutul. Dacă vreți să mă adăugați la prieteni pe Nols, cei care au, uite, acesta este numele meu, de Player, da? Și puteți să îl luați, puteți să faceți screenshot, puteți să faceți screenshot, știți? În fine. Acum, cine să joc? Cred că ar fi bun. Nu știu, aș vrea, parcă am niște chef de Dynamite. Eu zic că merge. Uite, vedeți skin-ul ăla pe Macy? O să dau discurs următor, adică joia sau vinerea viitoare, nu știu exact, dacă e joia sau vinerea. Și adaug skin-ul ăla pe Macy în PES. În următorul PES o să fie skin-ul ăla pe Macy. Chiar e fain. N-am ce să zic. Da. Echipa asta se ține, mă. Mă, ce? Fengul ăla a trecut prin noi patru. Deja știam că o să vin.
Nici nu știu de ce mă mai miră dacă știam că Frank poate. Baticul ăla chiar a făcut bine. Sincer. Da, să pun telefonul la cărcat că am sub 15 baterii. Bun. Ratat. Foarte frumos am făcut. Triple kill. Mamă. Dacă aveam un gol, ce bine era. Ce bine era. Bun. Bun. 6 de acum. O echipă ca lumea, nu să joci. Să te joci cu random pe plac. Să-i... Îți placă să te joci. Dar rar, mă. Ești rar. Nu știu ce-au putut ăștia. Ce-au băgat browser-ul random, rank. No. De exemplu, sunt mitic pe contul meu. Adevărat. Și... sunt mitic. Am făcut 2 ori mitic și am făcut cu random. Cei mai slabi cu cei mai buni am făcut. Și aș vrea să fac și sezonul următor. Chiar îmi doresc. În fine. Cum... cu cine să joc? Hai să joc puțin de asta. Am să vedem. S-a schimbat și harta. Oh my god. Oh my god. Cred că ăștia o să ne bată, mă. Mă-i văd eu. Chiar ascunde că bă, dar nici nu știu cum am bătut 2 oameni, mă. Sau 1, care... Cât ți-au fost, mă? 2, 3 sau cât? Eram atent ca să eu mor. Aoleu. Mama, cine au făcut ăștia? Le puțin low. Ia uite cum mi-au dat gol. Vedeți? Ce înseamnă să... Bum, bum, bum. Nu știu ce-am dat. Da și o rândă. Dar ce înseamnă, mă, să joci cu random și cu prieteni? Nu, vă rog să nu jucați cu random, că e dezastru. Dezastru. Mai ales pe Brawl Stars real. Pierdeți o grămadă de trofei că jucați cu niște random. Eu n-am cu cine juca acum. Știi? Și eu. Uite, am 6 cu 3, vedeți? Am făcut 6 kill-uri, vedeți? Uitați-a mei. Au făcut doar un kill. Vedeți ce înseamnă random. Hai să jucăm. Uitați, o să aleg cu ochii închiși. Fac și un little challenge. Să o iau cu ochii închiși. Berry. Mamă. Aoleu. Bun. Nu e chiar așa rău. Dacă era Mr. P.
Bun. Credeam că nu dă shade gol. Cum era? Cum era? I-am dat o pasă așa bună. Ia fi atent. Fac superul. Te dau niște mișcări. Tipul numai. Ia fi atent. M-am cam omorât pe băiat. Și-a dat și hypercharge-ul aiurea. Cam low IQ acolo, mă. Fii atent că nu o să ne dea gol. Fii atent. Aoleu, să-și dea Surge Hypercharge. Să-l protejezi pe... Îl protejezi pe Shade. Aoleu, ce-a fost aia? Deci să-mi explicați ce-a fost aia. Da. Doamne, ce bine. Avem și heal ca lumea. Mi-l ajută, mă. Mai ajut, da. 14, 13, 12, 11, 12, 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Bun. Bun, stai că aleg tot cu ochii închiși. Ia penultima oară. Tun. Pearl. Pearl e chiar bun, mă. Nu pot să înțeleg cum n-au dat aia gol. Adică le-a pus Sprout ăla acolo, nu pot, dacă nu e așa. Mă, ce am făcut acolo? Deci nu înțeleg adversarul meu, Mr. P. De ce joacă Mr. P, bă? Mr. P, unul dintre cei mai slabi, bro. Posibil, bă. Cel mai slab. Cred că e cel mai slab, bravo. Ever. Am și hypercharge, fii atent. Fii atent ce fac aici. Fii atent. Fii atent aici. Boom. 6. Boom. Nu înțeleg cum de Shade nu poate să dea gol. Omul meu trebuie doar să se apropie. Deci din cauza lui Mr. P o să pierdă. Mr. P la ei este dezavantaj complet. Și tu, bro. Nu pot face nimic, că Mr. P e slab. Bun. Te-am iarăși am hypercharge. Eu fii atent. Bum!
Double kill acolo. Bun, băieții. De 7-5. Acum o să dau oarecum... Nu, Willow, uite. Willow e foarte bună pe Brawl Ball, e excelentă, mă. Prea bună, mă. Puteți de eu pas, nu știu. Frate, l-a făcut bine, l-a făcut bine, chiar l-a făcut bine. A blocat acolo ca să îl omor eu. 4 ori, plus 3 ori. Pot da. Ce bună și eu. Easy. Un A. Da. Da. Se vede. Nu să joc cu... Nu, acum nu o să mai joc Brawl Ball. Să joc niște rect. Chiar că erau chef de niște rect. Aici e foarte bun. Lerian Lori. Bă, dacă de bun Lerian Lori. Cât de bună e, Doamne. Spike. Nu pot zic că e rău. Mai bun era Shelly. Angel Lerian Lori. Mă. Am o contră mare, mă. Dacă știam, îmi luam Shelly. Ia uite fiecare aici. Bă, micul ăla a făcut triple kill, mă. Ți-e foame? A făcut triple kill, a mea. Omul meu face triple kill în câteva secunde. I-a dat și stun. Sincer, e prea o primică, nu știu de ce. Nu știu de ce. Am pierdut. Un kill a făcut, mă, toată echipa, doamne. Da, trendul. Aici e foarte bun. Să leg cu ochii închiși aici. Colet. Bine că am ales Colet, doamne. Bine că a picat Colet. E Joan Carlos aici, uite. Că era Joan Carlos, era bine, du-te. Mă, ce? Unde mi se duceai, mă? Foarte bună și pe aici. Ce și-a luat copilul meu? Am dat de mișcări, sincer. Aici.
5 calom. 0-2. Chiar a făcut bine coletul lor. Sincer. N-am de ce să mint. Aici mi-au un crow. Sincer. Crow, direct. Nu mai stau. Foarte bun crow. Tu ia-ți ceac. Și nu le așa da. Așa da echipa. Să ai mereu. Bă, de ce ăla e pe cam? Și nervantul gay. Mă, ce? Ar trebui să duc o melodie pe acolo. Mă, ce? Oh, nu. Bine că i-am dat kill rapid. Doamne. Cine făcea la save, doamne. Să nu imaginez, bă, băieți. Help? Bă, da. Nici nu știu de ce n-am sărit. Nu. Au venit. Uite, report. 1-4. Așa determinat. Așa determinat să fii. Nu, eu asta n-ai cu ce. Cu cine să joc? Jack, ca lume. Ceva ca lume, mă. Ăla stă și atara, e foarte bună tare. Am scăpat de gengure, doamne, ce bine. Hold zone? Să încerc un legendar, sincer. Asta să-și ia Sandy. E bun și basta. Rolul ăsta, iată aici. Ce mi-o de calul. Dacă ia asta Jackie, bye-bye. E bun aici, dar trebuia să-mi iau Bibi. Trebuia să-mi iau Bibi. Nu-ți lua gas, doamne, dacă își ia gasul ăsta. Și-a luat grif. Bun, bine că nu și-a luat gas. Mulțumesc.
asta deloc. Chiar nu știu. Knockout. Grom. El foarte. Asta să-și ia Cordelius pe mapa asta deschisă, bă. N-ai pomenit. Și-a terminat. Nu cred că se poate apropie de el. Dig Dynamite, așa. Asta trebuie să... Grom, foarte bun. Forent, am văzut pe Brawl Stars real că se joacă, doamne, cât de mult. Cât de mult, mă. Uite, vedeți ce bun e Grom. Doamne, cât de bun. Dacă nu se poate apropia. A meu copil, să vezi că, să vezi de... Dă el în noi, pe lângă că are brawler cu range mic. Mai e și nervos pe noi. Bă, dar copilul ăsta n-are o leacă de IQ, mă? Fii atent acolo. N-ai ce să le faci, mă. Fii atent la Cordelius, 0 cu 2. Ce ziceam? Ce ziceam, băieții mei? Ce ziceam? Jocul ăsta răi. Hai că el e în meci. Bun, pe harta asta. Bibi. Direct. Și un... Bun, e bun și ăla. Așa. Data viitoare o să-mi iau un chest. Nu răspunde, bă, dar... Colt, ce aveți? Ce aveți, mă, că mi-au colt? Mi-a luat. Aută-l pe mea. Mi-a luat Dynamite. Nu mi-au nimic. Lasă-mă să-mi iau Grom. E foarte bun Grom. Trebuie să-mi iau Grom. Hei, după harta să fie rău. Prieten, că-i bun. Ia fii atent. Aia fii atent ce repede s-a făcut. Imposibil să dai dodge. Frumos, frumos, frumos. Alea, ce m-am enervat. E... nici o să-i cam... Bye, bye, bye.
Așa, da. Am zis că e bun eu. Grom. Am zis eu. Valeu. Harta asta. Piper, clar. Vedeți main Piper? Sau îmi ziceți, da? O, yes or no? La sfârșit de episod să ziceți dacă sunt main Piper. E fet. Frumos. Mă, ce? Ia uite-l pe mine. Ce faci? Nu cred că-s main Piper. Ia uite-l, ia uite-l. Unde eram eu? Oleu! Oleu! Oleu, oleu! Nu, nu e bun, nu e bun. Credeam că pierdem să mor. Main Piper, gata, mă fac. Grom, Grom, direct. Priviți tot videoclipul că e șmecher. Vă promit eu că e șmecher. Asta și-ar fi luat bine un bel. Chiar e bun bel aici. Asta e ultimul meci de rank, să știți. Ca să știți, e ultimul meci de rank. Nu mai joc, că e seară și... Știți, mai. Trebuie să mă culc și eu. Bun, acum. Oh my god, știu schema aia. Bă, știu schema aia. Oh my god, o știu. Mamă, ce OP. Ce-a fost acolo, bă, băieți? Bă, băieți. Foarte frumos. Bă, dar cum nimeresc așa de bine? 2-1, bro. Mă, ce? E star player. În fine. Ne vedem în altă zi. O să postez ceva, vă promit, tot de Brawl Stars sau de nu mă decid. În fine. Pa.